Bine ai venit la Ruby Kids Podcast, podcastul care deschide mințile și sufletele copiilor și adulților. Autonom, doar eu decideam ce și când și cum și dacă, și în același timp un proces foarte colectiv. Autonomia nu înseamnă să înveți solitar, înseamnă să decizi tu, dar evident de cele mai multe ori vei decide să înveți împreună cu alții. Salut! Eu sunt Luiza și bine ai venit la rubrica Învăț-Dezvăț, locul în care ne dăm întâlnire cu oameni ce aleg să se dezvețe pentru a face loc unei altfel de învățări și unei vieți trăite cu sens. Bună tuturor! Astăzi l-am invitat pe Traian Brumă, un prieten foarte drag și unul dintre oamenii care m-au inspirat să mă uit la învățarea mea altfel și chiar să mă dezvăț de multe ori. Traian, mulți ani, fain că ai acceptat invitația mea astăzi. Cu mare drag, n-aș fi putut să refuz. Uite, aș vrea să începem direct la obiect. Sincer, sunt foarte multe întrebări pe care vreau să ți le pun. Aș vrea să te descos tot mai mult, dar o oră nu știu dacă o să ne ajungă. Și sunt curioasă să ne spui cine e Traian Brumă. Nu degeaba ești, nu întâmplător, de fapt, ești primul meu invitat astăzi la Învăț-Dezvăț. Sunt multe persoane care te știu sau știu cine ai fost și altele care nu știu nimic despre tine. Să zic de povestea mea. E greu să răspund la cine sunt. Întotdeauna e foarte greu. Povestea mea e că m-am născut în București, am avut o viață obișnuită, am mers la un liceu obișnuit, Cervantes. Ce mi s-a întâmplat în liceu e că părinții mei au mers să lucreze în Cehia, eu am fost destul de liber, m-am dat cu rolele, asta a fost important pentru mine. Așa am descoperit învățarea liberă fără să-mi dau seama că e învățare liberă și că o să-mi influențeze tot restul vieții. M-am dus la Politehnica din București, acolo nu era învățare liberă. Fără să fac vreo legătură între aceste două evenimente, m-am revoltat pe sistemul de educație, am încercat să-l schimb. 5 ani mai târziu făcusem 5 ani de activism în organizații studențești. Eram deja convins că educația superioară din România trebuie să fie altfel. Așa că am zis cu câțiva alți prieteni activiști, hai să facem o universitate alternativă. Ne-a luat vreo 7 ani, cel puțin eu am lucrat la asta 7 ani de zile, am făcut acea universitate alternativă. Tu ai fost student acolo, ne-am întâlnit. Undeva în 2014 am luat decizia să plec într-o călătorie în jurul lumii, să văd cum trăiesc și cum învață alți oameni de pe alte meleaguri. În 2015 am plecat, am călătorit 2 ani de zile, după care m-am întors, după 2 ani de călătorie, explodat, ca să zic așa. M-am întors în București și de atunci mă repun la loc pe mine cu poveștile fundamentale ale vieții și scriu o carte despre universități autoguvernate de propriilor studenți. Hai că o să le luăm pe rând, că sunt multe. Și vreau să te întreb, care e o prima amintire a ta legată de învățare? E destul de grea întrebarea asta, pentru că eu nu diferențiez foarte tare învățarea de viață. Mi se pare că de când ne naștem învățăm permanent, tot timpul, în orice context și absorbim din ce ni se întâmplă. Și deci, cred că prima amintire legată de învățare ar fi aceeași cu prima amintire în viață și mi-e destul de... e vag la mine. Am o vagă amintire despre eu la țară cu ceva bunicii mei, nu știu exact cine era, dar încercau să mă pună pe un berbec, să călăresc un berbec. Și eu aveam un amestec de frică și entuziasm față de ideea asta de a călări berbecul. Și cred că asta e prima amintire din viață. Evident, învățam ceva atunci. În special să-mi gestionez frica și entuziasmul în același timp. Cred că multe amintiri despre învățare la mine se leagă de jocuri video, de volei, am făcut volei o vreme, de cărțile pe care le citeam când eram mic, cărți cu Jules Verne, cărți de aventuri, aventurile lui Tom Sawyer și tot așa. E un univers ăsta al copilăriei destul de fascinant în care eu căutam lume aventuroase.
Astea sunt amintirile mele, primele amintiri din copilărie, evident nimic legat de școală. Da, uite, ne ziceai ceva de dat cu rolele și mă întrebam, pentru că eu de când te-am cunoscut, te știu ca fiind acest om care ține steagul învățării autodirijate sau autonome, că tu ești responsabil de propria ta învățare. Și sunt curioasă când conștient ai început să practic exersezi partea asta de autonomie în învățare, să înveți singur. Să te pui să faci ceva ce-ți place, să înveți de unul singur, să vezi că nu-ți iese, să greșești, să cazi, să te ridici, să o iei de la capăt. Cred că locul în care asta a fost cel mai real și cel mai puternic a fost în perioada în care mă dădeam cu rolele. Pentru că ăsta e un spațiu absolut neorganizat de nimeni altcineva. Adică eu am văzut niște oameni care se dădeau cu rolele într-un videoclip de pe MTV, la televizor, și în momentul ăla m-a fulgerat așa o certitudine că eu vreau să fac și eu asta. Și de atunci, până i-am bătut pe ei mei la cap să-mi cumpere role, după aia am găsit și pe alții, am auzit despre alții care se dădeau cu rolele, ușor am auzit legende despre oameni care săreau peste 2 cutii sau coborau scări cu spatele și tot așa. Dar toată perioada asta și ușor am ajuns să fac parte dintr-o gașcă, adică cu alții care vreau să se dea cu rolele, ne adunam, ne-am găsit niște locuri de adunare. În cazul nostru era un monument la eroilor, acolo ne adunam prima dată, după aia la Academia Militară, pe scările de acolo și se formase o gașcă. Gașca asta era absolut auto-organizată, te duceai acolo când vroiai, făceai ce vroiai și așa mai departe. Și cu toate astea, ce făceam noi în fiecare zi era un proces de învățare foarte puternic. Pentru că atunci când înveți să te dai cu rolele, trebuie să încerci de multe ori și de multe ori cazi și te lovești. Deci pe lângă efortul fizic e și vorba de a gestiona toate căzăturile și toate riscurile asociate. Câteodată când vrei să încerci ceva, te apucă frica și tot așa. Deci ai multe de gestionat acolo, e un efort considerabil de făcut și totuși noi făceam acest efort și îl făceam în fiecare zi, pe o perioadă lungă de timp, adică ani de zile m-am dat cu rolele și am ajuns să fac pe role niște lucruri pe care nu mi le imaginam la început și toate astea într-un proces 100% autonom, doar eu decideam ce și când și cum și dacă, și în același timp un proces foarte colectiv. Autonomia nu înseamnă să înveți solitar, înseamnă să decizi tu, dar evident de cele mai multe ori vei decide să înveți împreună cu alții. Și nu părea asta, a merge cu rolele, nu era văzută ca un lucru de, nu știu, pierzi vremea? Ba da, cu siguranță da, nu doar că pierdeam vremea, dar veneam și cu picioarele lovite, cu vânătăi. De exemplu, de asta a trebuit să mă las de volei, eu făceam volei în perioada respectivă. Mergeam la antrenamente cu picioarele vinete și evident obosit și incapabil să fac performanță la nivel cu ceilalți și ușor antrenorul meu a făcut așa de multe presiuni încât ca să mă las de role, el vrea să mă las de role și m-am lăsat de volei. Dar da, ai mei erau foarte nemulțumiți. La început nu și-au dat seama unde o să ducă treaba cu rolele, dar când au văzut că pun așa de mult timp în asta și vedeau ce înseamnă, câte lovituri și așa, da, o vedeau chiar mai rău decât o pierdere de vreme. Uite, tu vorbești des despre arta de a învăța. Mă rog, mai departe tu dezvolți 4 astfel de arte. The Art of Learning, Art of Tribes, Art of Gathering și Art of Weaving. Dar sunt curioasă, ce e arta asta învățării? Ideea asta de a numi ceva o artă vine de la un mic model mental pe care eu l-am despre o progresie în orice abilitate. Și progresia asta începe cu o zonă o zonă de alfabetizare. La început când înveți ceva, de-abia te prinzi cum să vorbești despre lucrul ăla. Și înveți ABC-ul, ca să zic așa. După ce înveți ABC-ul, e o zonă de asta de încordare în care nu prea te pricepi și nu prea ți iese, ajungi într-o zonă în care înveți să devii fluent. Cum e într-o limbă. Cum ajungi să vorbești fluent, să-ți vină natural, să-ți vină cuvintele și așa mai departe. După zona de fluență, ajungi în zona de măiestrie, în care deja vezi tot subiectul mai complex. Zona de măiestrie ar fi zona în care, de exemplu, începi să predai altora, să le explici și altora cum să facă, cum să învețe.
Și asta e o zonă în care vezi toate lucrurile mai complicat, mai în nuanțe, le explici, îți faci modele mentale, dar după zona asta de maestrie e o zonă din asta de integrare, în care integrezi abilitatea aia în tine și ajungi să o faci la un nivel, cum să zic, care e aproape, e estetic, așa, e frumos, îți face plăcere, e artistic, e cu stil. Și legat de modelul ăsta mental, de-aia le spun eu arte, artele de a învăța, pentru că e ideea asta de a duce învățarea la un asemenea nivel în care face parte din tine, e o expresie din asta unică a cine ești, felul tău de a învăța și o faci foarte, foarte bine. Și mi se pare că această artă de a învăța e miezul unei altfel de culturi. Pentru mine acum e foarte prezent subiectul ăsta, cum facem transformare culturală, cum ne transformăm dintr-un fel de a fi în alt fel de a fi și inclusiv drumul de transformare, dar și finalul, e legat de această artă de a învăța autonom. Pe care, de exemplu, copiii de astăzi, unde pot să o dezvolte? Când o să zic ce cred cu adevărat, că da, n-ar avea sens altfel, nu știu cât o să mai fie pe fir cu mine, mi se pare că autonomia asta, ea e prezentă de când ne naștem, adică dacă lași un copil în pace, doar îl ajuți și ești în jurul lui cu grijă și cu atenție și așa mai departe, el învață singur, că el se chinuie să învețe să meargă. Ea vine din noi, autonomia asta în învățare vine din noi și cred că ea e foarte mult descurajată de momentul în care alții tot încearcă să preia ei frâiele, să decidă ei ce să înveți tu, să-ți facă program, să te ducă și acolo și acolo și acolo. Și în general azi, eu mi-amintesc că când eram copil, mă duceam cu cheia de gât la școală. Școala era aproape, dar nu era nevoie de părinții mei să mă ducă de colo-colo. Aveam cât de cât un spațiu în care mă învârteam singur. Cred că azi nu mai e cazul. Mi se pare că văd foarte mulți părinți care stau așa ca elicopterul deasupra copiilor și îi aduc și așa mai departe. Deci cred că și asta, să ai un spațiu de autonomie în care să poți să te plictisești, să poți să experimentezi, să poți să te plictisești până când îți vin idei și după aia chiar să poți să spui ideile în practică. Spațiile astea libere nu prea mai sunt, dar dacă ar fi cred că de asta e nevoie, să existe destul spațiu liber încât oamenii să-și poată asculta vocea interioară și după aia să-i dea curs. Cred că asta ajută foarte mult și evident, din momentul în care școala intervine în schemă, din păcate, învățarea e ușor asociată cu un proces pe care eu îl consider foarte, în esența lui, foarte violent și destructiv și pentru autonomie în învățare, dar și pentru dragul de viață. Ăsta în care o instituție, cineva pe care nici măcar nu-l vezi, o instituție îți impune programul cele mai importante activități din viața ta, a învăța să devii adult și să te descurci în lume, o preia și o programează într-o logică a ei, a instituției, a sistemului de învățământ și tu doar te conformezi și faci asta 12 ani din viața ta și mi se pare că asta distruge foarte multe instincte de autonomie. Așa este, sunt total de acord cu tine, dar uite, mi-aduc aminte, eu când am plecat în călătoriile mele înainte de a începe Rubic și de a vedea cum sunt alte școli alternative, ce înseamnă învățarea asta liberă, îmi dădeam seama că mi-e greu mie să diger învățarea liberă, deși știam că aș vrea să creez un astfel de context pentru copii. Asta pentru că eu vin dintr-un sistem clasic, pentru că eu am învățat că, de fapt, învățarea înseamnă română, mate, engleză și așa mai departe. Și voiam să te întreb cum schimbăm perspectiva asta prin care ne uităm la învățare liberă, astfel încât să vedem că acolo chiar e învățare. Uite, prima întrebare pe care eu mă puneam în orice spațiu liber în care mă duceam, deși iubeam dinamica de acolo, deși părea un haos pentru cei din exterior, dar fiecare copil știa ce are de făcut, întrebarea mea era, păi și când învață mate și română? Și cum faci să te dezveți de cutumele învățării clasice? Cred că cine are a se dezvăța de cutumele învățării clasice sunt
adulții, suntem noi adulții, suntem școlarizați și școala e profund impregnată în noi, în toți, inclusiv în mine. Și noi avem să facem asta, adică copiii n-au nevoie să se dezvețe. Copiii, dacă îi lași într-un spațiu liber, se descurcă foarte bine. Și evident, dacă că sunt oameni care au nevoie de mai multă structură. Un spațiu liber nu înseamnă un spațiu lipsit de structură. E un spațiu în care fiecare își face, poate și cu ajutorul altora, structura de care are nevoie. Deci un copil care ar avea nevoie de mai multă structură va învăța să-și o facă, încât să-i fie confortabil. Deci nu e vorba de copii, nu ei au de a dezvăța asta, e vorba de adulți. Și la capitolul ăsta nici măcar nu știu ce să zic, cum să se dezvețe adulții. Ajută foarte mult să citești, ajută foarte mult să afli că există școli libere în lumea asta, școli democratice în care copiii de la 4 ani până la 18 ani nu au nimic impus, aleg 100% tot ce fac. Și ajută foarte mult să citești despre această educație democratică, că nu e doar o idee undeva în aer, așa o utopie. E un lucru care se întâmplă de 100 de ani, locurile astea există și toți copiii care trec prin locurile astea învață tot ce au nevoie, inclusiv să citească, inclusiv matematica de care au nevoie. Adică trăim într-o lume în care există obsesia controlului. Vrem să controlăm un lucru ca el să se întâmple. Și de-aia încercăm și să controlăm, să ne asigurăm că acești copii învață matematică, învață română, învață și nu avem experiența asta trăită că dacă îi lași pe oameni în pace, ei vor învăța singuri toate lucrurile alea de care au nevoie. Adică oamenii chiar absorb română, atâta matematică cât au nevoie și așa mai departe, din ceea ce fac. Și copiii în școlile democratice învață toate astea, inclusiv matematică și chimie, din propriile lor proiecte pe care le hotărăsc singuri. Și câteodată aleg să se ducă la orele de română sau de matematică. Deci asta ar fi, să te conectezi cu locuri în care oamenii învață altfel, învață liber și să vezi că e safe, că e ok, e sigur, oamenii ajung să învețe singuri, nu trebuie să controlezi tu învățarea lor. Și poate chiar să încerci să fii tu acolo. Uite, la mine cred că s-a schimbat paradigma când am început eu să învăț acolo liber alături de copii. Și să văd că, de fapt, noi chiar învățam. Chiar dacă nu era română, mate, știință, geografie sau altele. Cred că ce ar mai ajuta ar fi un pic de spirit critic, să gândești critic. Unu, să te gândești de unde a apărut școala și toate felurile în care funcționează ea. Adică de unde au apărut notele și cum e posibil să evaluezi cu o notă de la 1 la 10 cât de bine știe matematică cineva sau cât de bine știe să se exprime cineva. Toată structura asta e. De fapt, dacă te gândești bine de tot, e un pic absurd să evaluezi în felul ăsta limitat și unidimensional o abilitate așa de cu multe fațete, cum ar fi capacitatea de a te exprima în limba ta maternă. Asta ar ajuta și cred că dacă stăm să ne gândim bine noi ca adulți, care sunt lucrurile care contează foarte, foarte mult în viețile noastre acum? Ce ne ajută să avem succes în viața noastră de zi cu zi? Ce ne ajută să fim fericiți? Și așa mai departe. O să ne dăm seama că pe multe dintre ele nu le-am învățat la școală și că multe dintre lucrurile pe care le-am învățat la școală acum nu joacă așa un rol super important. Și în felul ăsta cred că ne mai relaxăm și ne dăm seama că noi de oamenii învățăm ce avem nevoie din viață, din jurul nostru, fără ca cineva să aibă o agendă din exterior direcționată către învățarea noastră. Și poate asta mai relaxează un pic lucrurile. Multe dintre aspectele mari ale vieții și ce contează nici măcar nu sunt atinse de școală. Începând cu capacitatea de a învăța autonom și continuând cu, nu știu, abilități socio-emoționale și așa mai departe. Nici nu se atinge școala de ele. Mm-hmm. Dar cum se uită un copil, om, adult, autonom în învățare la evaluare? Cum faci asta? Înveți să te dai cu rolele, te dai cu skate-ul și cum știi că ai ajuns să faci ceea ce vrei să faci?
Evaluarea asta e ceva care nu e, cum să zic, scris în piatră. Ea există dacă te ajută. Și de obicei, în procesul de învățare autonom, evaluarea asta de fapt, e un fel în care tu te îmbunătățești. Adică ai nevoie să îți pui niște obiective, după aia să te uiți în raport cu ce ți-ai propus, cam pe unde ești, să înțelegi ce e valoros din ce ai făcut, ca după aia eventual să faci mai bine. Adică ăsta poate fi un rol al evaluării în învățare. Din perspectiva cuiva care e autonom. Deci te ajută la procesul de reflexie, te ajută să înțelegi ce ți se întâmplă și așa mai departe. Mi se pare că în cazul școlii este cu totul altceva, adică evaluarea e ceva ce vine din exterior și vine foarte mult dintr-o zonă de a te forța să te conformezi. Adică tu trebuie să iei o anumită notă, asta înseamnă că trebuie să înveți exact ce zic ei, exact cum zic ei, când zic ei, și dacă nu iei notele alea nu poți să treci clasa și dacă nu treci clasa deci evaluarea asta devine o formă de a te disciplina. Și mie mi se pare foarte nocivă forma asta de disciplină și aș face distinția între ele, adică de ce să te evaluezi. Și e treaba ta ca cel care învață să te evaluezi tu singur și într-un mod foarte subiectiv. Fiecare ar trebui să se evalueze în funcție de ce contează pentru el. Câteodată spui obiective și îți dai seama pe parcurs că ele nu contau atât de tare. Și e nevoie să poți fi dinamic în jocul ăsta cu ce-ți propui și ce iese din ce-ți propui. Dar, din păcate, când vorbim de evaluare în educație, vorbim de multe ori de nevoia altora de a avea control asupra procesului și eu pe asta nu o susțin absolut deloc. Nu e nevoie. Nu e nevoie ca părinții să aibă control, nu e nevoie ca școala să aibă control sau, de fapt, nu are copilul nevoie, doar e nevoia adulților și a instituțiilor din jur să aibă control. Uite, știu că tu ai călătorit după 10 ani de universitate alternativă cu gândul de a vedea mai multe sisteme de învățare și de educație, focus mult pe universități și sunt curioasă care sunt lucrurile comune legate de educație sau de sisteme de învățare pe care le-ai întâlnit în călătoriile tale. Eu am și căutat ceva anume. Cred că lucrurile comune au fost... Eu căutam locuri care mă pot învăța pe mine și umanitatea în același timp, ceva despre cum se creează medii de învățare. Eu căutam universități foarte diferite, foarte speciale, care făceau ceva diferit de restul. Vreau să văd un aspect făcut diferit. Și asta am căutat, adică tocmai faptul că nu aveau prea mult în comun le făcea, era ce aveau în comun, că erau diferite, speciale, dar evident am căutat în mare parte locuri care să-mi susțină filozofia asta de bază, cum că învățarea ar trebui să fie autonomă, condusă de cei care învață și cred că în special locuri care vedeau învățarea ca pe un proces organic, emergent, nu ceva care poate fi în totalitate controlat. Evident că e bine să ai obiective, din punctul meu de vedere, e bine să ai obiective în orice proiect, și în viață și în învățare, să le ai clare, și să le urmărești și să ai structuri care să te ajute să ajungi acolo, dar în același timp să nu devii prizonierul acestor structuri și acestor obiective, pentru că viața este mult mai mult decât obiectivele și decât controlul și decât ce ți-ai imaginat tu că poate fi. Și de asta mi se pare că dansul ăsta și tensiunea între ce-ți propui și ce poate proiecta în viitor mintea ta rațională și ce se întâmplă în viață e o tensiune pe care o înveți fiind autonom. Dacă ți este permis să fii autonom, înveți să dansezi în ritmul tău cu aceste două polarități. Să mă întorc la întrebarea ta, cred că am nimerit în foarte multe spații unde învățarea e liberă și unde învățarea e văzută ca un proces organic. Poți să ne dai exemplu de un astfel de loc la care ți-a rămas sufletul? În așa de multe locuri mi-a rămas sufletul. Unul dintre locurile mele preferate e Soaraj University. Am și ajuns
prima dată la ei, a fost prima universitate foarte puternică pe care am vizitat-o și ăsta e un loc dedicat dezvățării. Ei spun asta foarte explicit și eu acolo am început să văd ce am eu nevoie să dezvăț. Universitatea asta are un fel așa foarte jucăuș obraznic de a comunica. Nu știu, avea o campanie, de exemplu, să ne, cum ziceau ei, să scăpăm de boala diplomelor, de exemplu. Ziceau, avea un fel așa obraznic de a zice că nu poți să predai la Soaraj dacă ai un doctorat. Că dacă ai un doctorat înseamnă că ai fost foarte școlit de sistem până la punctul în care nu mai ești util unui proces de dezvățare. Evident, lucrurile astea nu erau reguli, erau feluri de a spune, feluri de a vorbi despre dezvățare. Un lucru pe care îl dezvățau ei puternic acolo era relația cu banii. Pentru că mi se pare că ce e în școală, relația cu notele, devine în viața de adult relația cu banii. Te simți mereu constrâns să faci lucruri în direcția aia și, de exemplu, îi duceau pe studenți, îi invitau la un cycle yatra, îi ziceau ei, un fel de pelerinaj cu bicicletele prin statele indiene. Cred că era o săptămână atunci când am ajuns eu la ei. Fuseseră de curând plecați în acest pelerinaj, o săptămână fără telefoane și fără bani. Deci se duceau prin niște sate obișnuite, unele dintre ele amărâte, și nu aveau niciun ban, nu aveau niciun telefon. Singurul fel al lor de a supraviețui era să intre în vorbă cu localnicii, să-i întrebe dacă au nevoie de ajutor, dacă le pot oferi ceva de mâncare, un loc unde să doarmă și așa mai departe. Și prin experiența asta, prin provocarea asta pusă în felul ăsta, ei învățau, constatau că oamenii îi ajută fără să le dea bani în schimb și că oamenii sunt foarte buni, de fapt, și generoși și ospitalieri și se dezvățau, adică se producea un declic între mentalitatea asta de tranzacțională, cum că dacă am nevoie de ceva de mâncare, trebuie neapărat să dau ceva la schimb pentru ea. Și e una dintre multele feluri în care se dezvață acolo. De exemplu, felul în care spălau vasele sau în care găteau împreună. Dar și felul în care spălau vasele. Aveau niște găleți cu apă așa progresive în care fiecare își spăla vasul în așa fel încât să minimizeze consumul de apă. Sau felul în care își construiau relația cu animalele din campus, că era un campus un pic în afara orașului, într-un fel de parc, așa, natural. Ăsta e un loc care mi-a fost foarte drag, un loc foarte sărăcăcios material vorbind, dar foarte, foarte bogat în oameni și experiențe și atmosferă. Deci eu locuiam acolo într-o cameră făcută din beton. Aveam un pat din ăsta ca vechile paturi militare, deci de fier, foarte inconfortabil, și aveam o masă pe care era o ulcică cu apă. Atât. Asta era tot ce era în camera asta în care stăteam eu. Și totuși a fost o perioadă dintre cele mai fertile pentru mine în călătoria asta. Și când am ajuns acolo, m-au invitat, mi-au dat camera asta, era la fel ca celelalte locuri în care locuiau și studenții, și mi-au dat de mâncare, mâncam în fiecare zi cu ei, am stat 2 săptămâni acolo, nici nu s-a pus problema, nici n-au întrebat, n-au zis nimic despre bani, despre ideea că eu ar fi trebuit să plătesc. I-am întrebat eu la un moment dat și au zis că șederea mea acolo e un cadou de la ei și dacă eu vreau la rândul meu să dau un cadou înapoi universității, atunci e treaba mea să o fac și să decid ce pot da înapoi.
Și eu am ținut vreo 2-3 ateliere acolo și după aia am făcut și o donație din banii pe care îi aveam, dar cumva toată ideea asta de cultura cadoului, gift culture, a fost ceva foarte nou pentru mine. Mă scotea din felul meu de a funcționa tranzacțional. Mi se părea că, mai ales pentru lucruri gen cazare, masă, astea se plătesc în orice situație. De ce anume te dezvezi tu acum? Cel mai profund proces de dezvățare pentru mine acum este de dezvățarea unor ritmuri mai rapide decât e ceasul meu interior. M-am învățat să funcționez la ritmul societății, mai ales ritmul orașului. M-am născut în București, am trăit prima parte a vieții mele în București, cea mai mare parte, și deci am absorbit ritmurile orașului și odată ce am început să fiu în organizații studențești și apoi universitate alternativă, pentru că lucrez cu alte organizații și cumva ritmurile se sincronizează și ritmul în care funcționa universitatea alternativă era ritmul orașului, ritmul economiei, ritmul celor din jur. Și am învățat să lucrez așa și să funcționez așa și să-mi apreciez, să mă uit la mine cu standardul ăsta. Și acum sunt de 3 ani de zile, am un singur proiect ăsta de a scrie o carte și de a-mi reface cumva viața și întotdeauna mi-am pus ținte de astea care fac parte din ritmul vechi. Adică am zis o să termin cartea asta într-un an. Și n-am reușit într-un an și după aia am zis o să o termin în următoarele 3 luni, următoarele 5 luni. Și ceva din mine, ceasul meu interior, zicea că nu ăsta e timpul în care proiectul ăsta se face, că are alt ritm și doar că mintea mea formată în atâția ani zicea că ăsta e un proiect de 3 luni, de 5 luni, de 6 luni, de un an. Și au trecut 3 ani și încă lucrez la asta și învăț să fiu lent, să-mi dau voie să fiu lent, că eu sunt lent așa, de la natură, dar nu mi-am dat până acum voie să lucrez în ritmul meu și să creez în ritmul meu. Și acum învăț să-mi dau voie și e cu niște tensiuni. Chiar vreau să te întreb, că știu că tu ești un om al procesului, despre cartea pe care o scrii și ce te învață procesul ăsta de scriere al cărții. Mă învață foarte multe. Eu am un obiectiv așa destul de formal legat de scrisul cărții. Mie îmi place să-mi iau învățarea mea, oricum o iau în serios, dar ce fac e că sunt destul de intenționat cu ea. Adică îmi pun obiective de învățare și încerc să le urmăresc. Și obiectivul meu de învățare acum e legat de scris. Sunt într-un fel de masterat, autodesenat, legat de capacitatea de a scrie, care are foarte, foarte mult în ea, în spate. E, de fapt, capacitatea de a gândi, capacitatea de a înțelege ce ți se întâmplă, unde ești și de a-ți rescrie poveștile fundamentale pe care îți funcționează viața. Deci eu acum am de scrisul ăsta e de fapt un fel de a înțelege ce mi s-a întâmplat în ultimii 20 de ani și ce aș vrea să fac în următorii 10 probabil. Și învăț, e inclusiv îmi educ și îmi disciplinez mintea să gândească independent. Cartea asta e un efort din ăsta de a înțelege lumea și de a înțelege ce am făcut eu în educație, ce au făcut alții pe care i-am văzut în educație și cum se leagă toate astea și mai ales de a formula un fel de viziune pentru viitor. Cum putem să învățăm colectiv să creăm un alt fel de viitor, un viitor în care chiar facem ceva diferit. Adică nu doar să lăsăm viitorul să se dezvăluie și să trăim pe aceleași pattern-uri profunde, ci să le schimbăm, pentru că știm că avem nevoie să le schimbăm. Și deci ce învăț eu acum este să trec într-un fel la următorul nivel intelectual.
să încerc să înțeleg ce mi s-a întâmplat mie și după aia să reușesc să accesez poveștile altor oameni, că să înțeleg despre istorie, de exemplu, și cum am ajuns în punctul ăsta și ce e relevant și ce fir roșu se poate întrevedea din istoria noastră de până acum și ce fel de speranțe există pentru următorii ani. Asta e parte din ce învăț. Învăț foarte multe lucruri din procesul ăsta de a scrie cartea. Ăsta e unul foarte conștient, să învăț să scriu. Uite, în timp ce vorbeai, mi-a venit în minte o provocare foarte mare, sau ce puțin eu așa o resimt în viața mea, și anume autodisciplina. Cum o faci? Eu sunt genul, sunt multe feluri în care poți să faci asta în funcție de cum ești. Eu sunt genul care își face propriile lui sisteme. Ani de zile de antreprenoriat, adică combinația dintre îți dai ție provocări mari și n-ai niciun fel de structură exterioară care să-ți impună să te ții de provocările alea, te duce la a-ți face propriile tale sisteme. Și eu am un sistem în care funcționez. De exemplu, când sunt în perioade în care vreau să-mi activez autodisciplina, îmi pun obiective, am cicluri de focus, le zic. Să zicem, la începutul unei perioade, de obicei sunt între 5 zile și 15 zile, cam așa, am ciclurile de focus. Stau la începutul unui ciclu de focus și încerc să înțeleg care e teritoriul pe care navighez, ce se va întâmpla în următoarele zile, unde ar fi bine să arunc ancora, dacă e în 5 zile sau peste 15 zile, și încerc să înțeleg care ar fi un obiectiv de etapă foarte bun pentru aceste 5 zile, 10 zile. Și stau de fiecare dată să-mi pun obiective la începutul unui ciclu de focus, după care îmi monitorizez timpul, de obicei asociez și un timp. Zic, aș vrea să lucrez cam 50 de ore la carte, să zicem, în acest ciclu de focus. Și îmi fac monitorizarea timpului, adică îmi înregistrez foarte clar unde se duce tot timpul meu, ca după aia să pot reflecta, adică eu măsor și cred în a măsura și a evalua ce faci, dar tu pentru tine, ca să poți învăța din asta, nu alții pentru tine, ca să te poată controla. Deci fac asta, ce măsori aia poți gestiona și ce mai fac? Cred că încerc să mă conectez, adică dacă am probleme de autodisciplină, încerc să-mi dau seama de unde vine, adică de ce evit. Câteodată evit pentru că nu am deconstruit destul de bine, adică e prea complicat, e prea mare elefantul pe care încerc să-l înghid deodată. Câteodată pur și simplu am probleme să încep și îmi dau seama și mă așez la calculator sau unde mă așez și sunt conștient că trebuie să trec peste dificultatea asta de a începe. Alte ori e o problemă că sunt obosit, adică am lucrat foarte, foarte mult, m-am concentrat mult la același lucru și am nevoie de un fel de respiro. Respiro care nu înseamnă neapărat odihnă, s-ar putea să am nevoie să merg 2 zile cu placa pe pârtie sau să am nevoie să merg 2 ore cu chena în parc și să cânt sau să am nevoie să mă văd cu prietenii, pentru că e genul de energie pe care nu o mai am în sistem. Deci câteodată ai nevoie să dai un refresh. Ce aș vrea, astea sunt strategiile mele particulare. Ce aș vrea să subliniez din asta legat de discuția noastră e că oamenii își pot dezvolta propriile lor sisteme prin care să se autodisciplineze dacă au spațiu să facă asta. Pentru că dacă nu-l au, după aia ajung în situația aia de a decide între incapacitatea personală de a fi disciplinat și deci singurul fel în care pot fi disciplinat este să mă integrez într-o birocrație care îmi impune asta. Și în același timp îmi impune propriile ei obiective, cu propriile ei metode de a le atinge, cu propria ei logică despre de ce contează să atingă acele obiective. Asta e școala, din păcate, și cred că de acolo începe incapacitatea noastră de a fi disciplinați. Că școala ne disciplinează ea, ne preia această funcție. Zice, lasă că dacă nu vrei să înveți matematică, te forțez eu.
preia responsabilitatea asta. Uite, eu cred că sunt părinți care ne ascultă acum. Unii dintre ei poate practică unschooling, homeschooling sau au copii în sistem și ar vrea să încerce și partea asta de învățare liberă, dar nu știu de unde să o apuce. Mă gândeam care sunt niște piloni, un framework sau niște elemente esențiale la care să se uite atunci când vor să înceapă un astfel de proces. Cu focus pe proces, desigur. Cred că cei care nu știu de unde să înceapă cu învățarea autonomă, noi avem la Universitatea Alternativă, tu știi, noi avem un model despre cum să abordeze asta. Noi zicem modelul titirezului. Ideea e destul de simplă, deși are multă complexitate în spate, dar la bază e destul de simplă. Învățarea asta autonomă are nevoie de 4 spații, 4 tipuri de spații. E un spațiu de ăsta de claritate în care îți pui obiective, clarifici ce vrei să faci, ce intenții ai și te organizezi un pic. Deci ar avea nevoie să creeze pentru copii, dacă ei nu au, un spațiu de clarificare a obiectivelor și de organizarea învățării. Un loc în care să răspundă ce vreau să învăț, de ce vreau să învăț și cum vreau să învăț. După care, cred eu că în orice proces de învățare e nevoie de un spațiu de practică, de a face. Și de a face cât mai aproape de realitate. Adică dacă vrei să înveți, nu știu ce să zic, fizică sau inginerie, ar fi un proiect de a face un roboțel, de exemplu, sau de a face o dronă sau ceva de genul ăsta. În cazul copiilor, unde a face e destul de aproape cu a te juca. În cazul adulților, să faci ar fi un proiect foarte real care contează în viața reală. Deci e nevoie și de spațiul ăsta de practică. Cred că e nevoie și de un spațiu de reflexie, care e o zonă în care putem să-i observăm pe alții, care învață același lucru sau citim, sau avem conversații, sau mergem la un curs și așa mai departe. Deci e nevoie să generezi și acest spațiu, după care un spațiu foarte important, care lipsește desăvârșit din școală, după cum vorbeam, e ăsta de motivație. În orice proces de învățare există părți din el în care te plictisești, obosești, ți-e frică și așa mai departe. Adică sunt multe bariere care intervin în procesul de învățare. Avem și mecanisme naturale prin care avem energie, suntem curioși, de exemplu, sau chiar contează pentru noi, avem un scop pentru care învățăm și ăsta e puternic și ne dă motivație, dar de multe ori în proces îți vine să te lași în punctele lui grele. Și ai nevoie să ai un spațiu în care îți reconstruiești motivația, îți o reafirmi și așa mai departe. Și da, ăsta ar fi iar un spațiu la care părinții să se gândească și să-l genereze. De exemplu, într-un proiect ăsta de învățare, vrei să înveți despre roboței. Ce ar putea motiva, ce ar putea readuce motivația în parcursul când e greu și îți dai seama că nu-ți iese nimic? Poate, nu știu, să mergi la un eveniment în care, nu știu, se bat roboței între ei sau la o competiție de drone sau la ceva care ar putea să aducă motivație, să faci parte dintr-un club. În general, comunitatea dă destul de multă motivație, apartenența la o comunitate, chiar dacă e greu, faptul că ești înconjurat de oameni care și ei trec prin același lucru, au trecut prin același lucru, sunt pasionați, se țin de ceva, asta te motivează, te poate motiva să continui și tu. Care crezi că sunt riscurile unei învățări libere? Da, putem vorbi despre ei. Riscul ăsta evident, pe care toată lumea îl vede, riscul de a nu ajunge niciodată la învățarea aia sistematică, organizată, susținută, pe care o vedem la școală. Adică zicem, băi, oamenii dacă ar fi lăsați în pace ei de capul lor, n-ar duce niciodată un proces până la capăt. N-ar fi, și mai ales când vezi, să zicem, copilul tău că nu face asta, îl vezi trecând de la o pasiune la alta, ziceai că în sfârșit se dedică, nu știu, pianului și după o lună nu mai are chef de pian. Și pe aia, în sfârșit o să se dedice fotbalului și după o lună nu mai are chef de fotbal. Și tot așa, după o experiență din asta, la un moment dat zici, băi, dacă nu-l forțezi, nu o să se țină de nimic.
Și cred că e un risc în tot procesul ăsta de învățare autonomă, că explorarea va dura prea mult. Eu am o încredere din asta visceral, așa, e și susținută de ce am văzut în viață. Eu cred că oamenii, dacă apucă să exploreze destul, oricum se vor sătura și ei de o explorare infinită. Deci, la un moment dat, sau transformă explorarea asta infinită în ceea ce fac ei cel mai bine și își vor găsi un loc în lume bazându-se pe experiența asta, dar cei mai mulți se vor sătura de o explorare infinită. Și la un moment dat vor zice, am eu nevoie, simt o nevoie intrinsecă de a mă focusa pe ceva. Și când ei își propun asta dintr-o logică interioară, felul în care se vor focusa pe ceva va fi unul foarte puternic și care îi va duce la rezultate, față de o forță exterioară care zice, focusează-te pe asta. Rămâi și continuă pe asta doar pentru că așa vrem noi să ai ceva de care să te ții. Deci, da, recunosc acest risc al învățării libere, de a nu ajunge să te focusezi, mai e și riscul de a pierde elemente esențiale. Eu nu cred că e valabil, adică nu sunt de acord că școala, în felul în care e ea gândită, cuprinde elementele esențiale ale vieții, că înveți lucrurile de bază pentru a funcționa bine în societate. Nu cred asta. Deci, ideea că învățarea liberă pierde elementele esențiale față de școală, școala deja face asta. Deja pierde elementele esențiale și cred că învățarea liberă are șanse mari să le cuprindă. Cred că riscul real pe care eu îl văd în asta este dacă sensul pe care părinții sau copiii poate vor să-l dea vieților este să se integreze foarte bine în birocrație așa cum sunt ele, cu sisteme din astea de pedeapsă, recompensă și cu un fel în care îți impun un ritm zilnic. Dacă vrei să te integrezi, dacă viața ta va fi despre a te integra într-un astfel de sistem și știi că așa vei fi fericit, cred că riscul învățării libere este să nu te mai poți adapta niciodată la o astfel de birocrație. Dacă nu te duci la școală și nu înveți de mic să te supui în felul ăsta, cred că e foarte greu după aia, după ce ești liber o vreme, să te readaptezi. Nu știu, adică n-am văzut asta întâmplându-se, doar mi-o imaginez. Dar ăsta e singurul risc major pe care îl văd. Eu, care prețuiesc foarte tare libertatea mea și nu mi-aș pune niciodată ca obiectiv de viață să mă integrez în astfel de structuri care te îngrădesc, nu-l văd ca pe un risc. Deci e vorba și de ce-ți propui. Traian, mai avem foarte puțin. Eu mai am foarte multe întrebări, dar trebuie să încheiem. Știu că ești un vizionar și un visător și un idealist care și face lucrurile să se întâmple, dar mergând pe firul ăsta, aș vrea să îți dai voie acum, pentru câteva minute, să-ți imaginezi un spațiu de învățare ideal. Nu-l numesc școală, că mi se pare că ar îngrădi. Mi-e foarte ușor să-mi imaginez spațiul ideal de învățare dacă mă gândesc că este vorba de comunitatea mea, locul în care eu voi crește în continuare și în care poate îmi vor crește copiii. Și pentru mine spațiul ăsta de învățare ideal neapărat are ca bază o comunitate. O comunitate de oameni care trăiesc împreună. Îmi imaginez un sat. Un sat pe care l-am creat nu de la zero, l-am creat lângă un sat gata existent, dar ar fi o bucată din acel sat care e creată de la zero. Ar fi, să zicem, o comunitate de vreo 100-150 de familii undeva în zona asta și locul ăsta ar avea un proces de învățare foarte puternic, dar care nu s-ar numi școală și nu ar fi destinat, să zicem, doar pentru copii. Ar fi un fel în care toată lumea din locul ăla învață și pe care copiii îl absorb natural. L-ai vedea desfășurându-se, de exemplu, în toate spațiile comune pe care le împărtășim. Să zicem că ar fi un mare centru al satului, un centru comunitar. Ar fi o combinație de bibliotecă cu spațiu de joacă, cu makerspace
și așa mai departe. Adică ar fi un spațiu multifuncțional și de întâlnire în care fiecare și-ar face propriului proiect. Fie ar fi oameni singuri care ar lucra la un proiect al lor, sau ar fi grupuri care ar avea propriile lor proiecte și interese și, practic, comunitatea asta și-ar organiza învățarea, și-ar auto-organiza această învățare. Am avea, să zicem, poate serii în care ne-am declara obiectivele. Cine vrea să înceapă un proces din ăsta de învățare mai structurat, s-ar bucura că există această formă de a-ți ancora învățarea în comunitate. Să vii să zici, uite, eu în următorul an voi învăța să scriu. Și îți vei declara obiectivul, vei explica ce înseamnă, poate vei ține o mică prezentare despre ce urmărești și în felul ăsta ești și tu un pic mai responsabil, ca le-ai spus tuturor că o să faci asta. Ceilalți știu ce urmărești tu, deci pot veni către tine cu resurse de la ei, așa, fără să-i întrebi tu. Și cumva oamenii din jur vor participa la asta, te vor ajuta, te vor întreba, te vor susține. Deci ar fi, să zicem, niște genul ăsta de evenimente în care ne-am declarat obiectivele de învățare sau evenimente în care am închide ciclul de învățare, poate un fel de demo days, în care fiecare ar povesti despre ce a învățat sau chiar ar demonstra, uite, am făcut proiectul ăsta, am făcut roboțelul ăsta, am făcut rețeta asta, uite cum mi-a ieșit și așa mai departe. Și ar fi un spațiu foarte bogat în oameni care au inițiative, se provoacă, încep proiecte de învățare, încep experimente, se grupează în tot felul de formule, copii, adulți, doar adulți și orice. Și oameni care, multe formule din asta de colaborare în proiecte reale. Adică învățarea n-ar fi așa doar despre niște exerciții abstracte sau doar în joacă, între ghilimele. Ar fi un grup de copii care zice, hei, poate ar fi mișto să plantăm niște copaci, uite acolo, și ăsta ar fi proiectul. Sau văd ceva care nu merge în comunitate și zic, hai să ne ocupăm de asta. N-ar exista o limită între ce înseamnă viața comunității și ce înseamnă învățarea comunității. Mi imaginez că ar circula pe acolo prin comunitate foarte mulți oameni de prin toate colțurile lumii. Că am avea, nu știu, poate un artist care stă 2 luni acolo și ne învață o anumită tehnică de a picta. Sau poate un activist de mediu care la fel vine să țină o prezentare. Sau un specialist în permacultură care vine să ne ajute o vreme să ne dezvoltăm capacitatea asta în satul nostru. Cam așa, adică văd un spațiu din ăsta liber, dar foarte efervescent, cu mulți oameni noi care știu lucruri și vin să ne învețe și cu noi plecând în călătorii de învățare în alte colțuri din lume, să învățăm pe alții ce știm noi și să învățăm de la ei. M-aș muta mâine la sat. Cred că ți-am mai zis asta. Nu știu dacă... Încă nu sunt pregătită să mă desprind atât de tare de sistem acum, dar văd asta pe termen lung, deci abia aștept satul ăla. Și mereu după ce vorbesc cu tine îmi face așa o poftă și o sete iar de a mă uita la învățarea mea. Mersi tare că ai venit și sper ca pastila asta de dezvăț să ajungă la cât mai mulți curioși în ale învățării, că sunt ei părinți, adulți, tineri, copii care vor să înțeleagă mai bine care e treaba cu propria învățare. Cu mare drag, Luiza, sunt foarte bucuros că m-ai invitat la acest podcast, sunt foarte bucuros că există Rubic și cred că contribuția Rubic e foarte, foarte semnificativă pentru că arată un alt fel de a face lucrurile și cum a fost și pentru voi cei care ați trecut prin universitatea alternativă. Simplu fapt că ați trăit altceva v-a determinat să știți că e posibil și unii dintre voi, uite, să începeți o școală alternativă sau un liceu alternativ și cred că va avea un foarte mare impact să știm că e posibil, că învățarea liberă e posibilă și că există feluri de a organiza practice concrete care funcționează. Deci sunt foarte încântat că există Rubic
Mulțumesc că ne-ați ascultat. Ne vedem data viitoare, o altă poveste, un alt dezvăț. Până atunci, stați cu urechile pe noi. Mulțumim că ne-ați ascultat! Ne vedem data viitoare! Nu uitați, dacă v-a plăcut episodul, dați-l mai departe pentru a ajunge la cât mai mulți copii și oameni mari!